Este? Ce pula mea, ce treaba meu cu Stava? Că Stava s-a dus dracu la el. Dar eu mă duc la PAC. Eu am vrut să mă duc la PAC. Deci eu și tu. Mă doare pulă, că acolo sunt băieții mei, la PAC. Dar și mie îmi dai berea. Ce pula mea. Și acum mă duc la PAC. Că mă cunoaște, toată lumea mă cunoaște acolo așa. Uite așa, deci mă dau afară. Numai machidon, numai șmecheri sunt acolo așa. Știu și eu că... Păi și ăla zice... Ca și eu pe acolo. Ai avut dreptate, zice. Cum adică? Auzi că n-ai avut dreptate, zice. Ce cură să te pută? Am glumitică ăla. Mamă. Păi las-l prins pe stradă și dai în gură. Morții-mă. Păi nu, că... Bă, tu dai seama că eu în seara asta, eu n-am cheltuit niciun 2 bani. Tu dai seama? Eu în seara asta am plecat pe pești. Păi eu am bere, mă, ăla mea la 7 lei era bere la bar. Și vine ăsta, tu-ți morții, de când așteptai tu să mă... Tu mă jusești tu pe mine? Tu-ți morții, în gât. Să plece toată lumea să mă jusești. Păi tu pe mine? Tu-ți morții, în gât. Păi eu îți dau ție 5 lei în pula mea și te josesc eu pe tine, mâncăm-i pula. Ce să faci? Cu morții, în gât. Și cu toată rasa voastră că l-am întrebat. Dacă zice sărăcit, ce? Da, sărăcit în palazul. Păi ce zici? Și zice, ce face? O să mai cișă, că lucra el, el juca la jocuri. Păi ce să facem, mă? Stau și eu aici așa. 7 bere am băut, mă. 7 bucăți am băut. Tuburi în seara. La 7 lei, tu dai seama? Numai la 7 lei. Și mi-a cerut un băiat și stava. Păi dacă te duceai în altă parte, luai cu 3,50, dacă te duceai la Beta sau la Carrefour. Ce să iau? Cât Tudor, cu 3,50. La sticlă, Gugule, am Păi la luat. sticlă. Păi la sticlă. Și aici am băut numai cu 7 lei. Mi-a dat băieții. Dă-mi și o bere. Păi uite lei la jocuri. Ce, dar stava o bere? Și stava a dat. A fost și eu ăsta, cum îl cheamă, Vergiu? Nu. N-a fost Numai alți băieți. Ah. Morții, zic. Mamă, ce bătaie le-ai dat. Tu-ți morții, în gât. Păi trebuia să Mama! te ca pe dinți, de atunci așa a fost. Cune, lumitică asta, că îi spun una, mama, dacă cu tot cu făianță sare. Morții, în gât. Băi, ești prost. Cum adică, mă, să-ți facă ăștia așa? Toate patinează buricul, ce să-i faci? Păi, frate, fii în pula mea și vai de pula roșii. Hai, nu mai ți fac că trezești pe mama Lasă aia. că se vezi. Lasă că se vezi tu. Putu-vă în gură cu rasa voastră și cu... Aha, lasă că... Putu-vă în gură să vă put eu de... Tu-ți morții pe bătaie. Ai oare vă dau un gât? Un gât cu tot cu pum. Hai, dă-ți-l dracu pentru o bere, îți iau eu mâine o bere. Mă. Păi nu contează. Păi nu contează, contează gestul. Gestul. Bang. Și genunchi. Putu-vă în gură de chiuri dreapă. Lasă. Hai, nu exersa pe mine acum, că era să dai o bucată. Chiar și așa. Cum? Mergi cu mine? Unde? Ești. Eu? Eu dau perversul. Atât? Atât, Că găia pula în gât. Mergi cu mine, putu-vă în Iau gură și de băieții chiuri de aici. Tot? Iau Și pe ăla așa. Că aia mă dăbea, mă așteaptă. Iau pe țigani ăștia de aici. Atât. Atât, am Putu-vă în gură că îl am... prindem când pleacă dimineața la 6. Ce să, atât? Da. La Hai 6. la max. Mergem acolo, după Serios? pula mea. Putu-ți morții în gât. Cu rasa mătii. Ți-a luat berea. Ce Mă, atât. Tu-ți morții în gât. Dar nu contează numai neapărat aia. Păi nu contează, contează gestul. Gestul. Adică eu vorbesc tot ce m-a simțit pe mine în palazul și el zice, n-ai avut, mă, zice.
N-ai avut, păi el păzește acolo și la Timax. Tu-ți morții mătingă și ce mi-a zis? Ce mi-ai pus tu aici? Tu te mă de aici și a zice el. Păi pe mine de Timișor. 7 lei, dar ce-ai dat tu banii, mă, nene? Tubăr, nu Timișoreană. Tubăr, covăr, dar n-avem el bani. Dar serios, vorbește tu acum. Păi așa e, trebuia eu... Ai dat tu banii? Eu locutor băteam. O pișam cu Păi poliția. chema paza. El e paza, nu, el e paza. Păi și ce, a apăsat pe buton. Și chema. Nu, Păi zic chema pe aia de așa. la zi. Și... Nu mă zic, că e băi pula lui, nu știu ce. Păi și până venea oia, tu erai acasă, de unde te mai lua pe tine? Păi ce să-i fac, mă, că mi-am probleme, iar eu nu plătesc amendă. Mai înțeles? Păi și pe tine de unde știa cum te cheamă? Cum mă dacă eu cunosc că e de Stai că Palazul? tu ai lucrat la zi, voluntar. Nu, și cunosc și pe el că e de Palazul. El stă pe stată cu mine. Mai Păi, înțeles? așa jegos a fost? Da, mă! Păi, Păi nu mai este la bilet, păi berea mea zic, nu mai duci, m-am întors înapoi. Berea mea unde-i, mă, eu m-am întors să-mi iau berea, că eu am condus pe stava să duc acasă. Că eu puteam să plec înainte, el jucam la jocuri. Și zice, de avut, zice. Și zice, cum s-a uitat la mine? De prost, zic, cum adică? Adică noi suntem proști, mă, mereu? Noi suntem proști, nu? Suntem Du-te, proști. mă, ia, mă, tu toate berile, dar berea mea, 7 lei e gogule o bere. Păi Nu-i 2 lei. Păi lasă că erai acolo. Că, na. Păi ai cu și unde berea mea? Eu de-aia m-am dus înapoi, mă, să mor. Păi și când m-am dus înapoi, zic, mă, eu să-mi iau bere, doar și mă știi. Deci, Berea mea, zic, unde-i berea mea? Tu șef Tuborg, berea mea. păi și stava de ce n-ați mers înapoi să-i dați? Păi nu, mă, că stava zis că plec acasă și eu am zis că eu rămân acolo așa. Și zice ăla, dar ce mă, stava plecase, știi? Nu mă, eu mă duc la, eu am zis lui Stava că eu mă duc la pact. Și zic, bine. Și zic, nu, eu mă duc să-mi iau bere. Și când, dar n-ai avut, ce bere? Cum adică, 7 lei? Și am banii tăi. Nu mă, dar de fapt nu mai era nimeni, mă. Bă, tu ești pus în jocuri, nu mai era nimeni. Poate vreau și eu să se fută pe acolo cu aia caselica. Și caselica care era 720 de ani. Vrei să mergi? Serios. Deci cum e? Să vezi că are 720 de ani. Berea mea. Las că mergem mâine dimineață să o luăm. Ce mâine? Nu, așa era mișto. Am în gură să vă put eu de chiorii de acolo. La ora asta n-am pe nicio plăcere să chem, ai mei dor. Zic, păi o să face și amul meu. Și zice, și ce zice? N-ai avut. Da, tot așa, n-ai avut. Aoleu, păi doar ce-a plecat zi mâine asta. Și de aici. Ai avut noroc, zic. Zic, chiar că ai avut noroc. Mitică, zic, nu te ia. I-am zis, Mitică, nu te ia, plec, nu te ia. Tu-ți morții, mătii, gât. Că mi-ai pula tu, mie toată, mi-a auzit toată povestea. Și tu, și cu toți aia care mi-a dus voi la bere, vreți voi la bere, și cu tot cu aia așa, uite așa, să mi-o sugeți voi mie, pulată. Am gură de chioi, drept. Am gură de chioi.